În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Așa cum este firesc, dacă ați avut ocazia să citiți vreodată Noul Testament, pentru cei care sunt iubitori de citirea Scripturii, veți vedea că Mântuitorul folosește niște exemple foarte simple. Mântuitorul nu este un filozof prin excelență, ci Fiul lui Dumnezeu. Mântuitorul nu este un filolog prin excelență, ci este vestitorul Împărăției de Sus. Mântuitorul nu vine să-și etaleze cultura de fariseu sau cărturar sau de învățător al legii, ci vine să pună accentul pe greșelile din lege. De aceea, când dă o pildă, arată așa, cum un pom care n-aduce rodă, îl tai și-l arunci în foc. O sămânță care nu cade în pământ bun, fie că se usucă de la spini, fie că se usucă de la pământul petros, eventual fie că o mănâncă păsările și nu poate rodi. În momentul când îndeamnă, nu dă un nume și nu dă o chemare care să aibă întrânsa tendință de constrângere, ci îndemnul care te face de bună voie să-i urmezi lui cu condiția ca să-l iubești. Și odată ce nu poți iubi, nu poți face un lucru de bună voie. Dacă într-un cuplu familial, doi tineri se sfătuiesc și fac orice de comun acord și consideră că este viața de cuplu și așa am hotărât și așa facem, nimeni nu se amestecă, la fel între relația om-Dumnezeu, nimeni nu se amestecă niciodată, pentru că relația e atât de apropiată încât nu este de la om la om, ci este de la inimă la Dumnezeu. În pericopa evanghelică de astăzi o să întâlnim câteva elemente principale. Pești, mare, oameni, pescari, corăbii și iată-L pe Dumnezeu făcând pe ce? Pe pescarul. Deci vine prin pilda peștilor să ne arate ce înseamnă Împărăția lui Dumnezeu. Și iată ce frumos care era ocuparea sau care era mediul de lucru al spațiului în care se desfășura Mântuitorul. Pe când mulțimea îl îmbulzea și asculta cuvântul. Dar nu spune cuvântul lui Iisus, cuvântul lui Dumnezeu. Asta este primul element. În momentul când întâlniți la chemarea spre Dumnezeu sfaturi care nu țin de Sfânta Scriptură, trebuie să le lepădăm de la noi. Deci nu poți să vii să-mi dai exemple practice. Și am să vă dau o pildă la fiecare verset. M-am gândit eu azi la ceva frumos. De genul, vine un sectar și îți spune: băi, ai văzut la noi, lumea nu bea, nu fumează, nu curvește, ați văzut, avem și noi ingineri și doctori, vezi, vine lume cultă la secta noastră. Deci nu-ți mai prisosești urechea să-i asculți sfatul. Bine, frate, ține-te de drumul tău, Doamne ajută. Eu mă duc doar acolo unde se vestește cuvântul lui Dumnezeu. Ce știu eu despre cuvântul lui Dumnezeu? Știu că vine din cer, știu că este însoțit de Duhul Sfânt, este cuvântul care zidește, știu că este cuvântul care se scrie întotdeauna cu ce mare, pentru că cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece până nu se vor împlini toate, și știu că cuvintele lui Dumnezeu sunt cuvinte veșnice. Voi de ce nu plecați? Îi întreabă pe cei 12 care au rămas la picioarele lui Iisus. La tine am aflat izvorul vieții veșnice. Deci am descoperit faptul că cuvintele lui Dumnezeu izvorăsc din izvorul vieții veșnice, adică din Sfânta Treime. Cuvintele lui Dumnezeu sunt revelații. Deci când Dumnezeu spune un cuvânt să fie, este. Când Dumnezeu spune un cuvânt să se facă, se face. Ei, pe când noi, când ne dăm cu presupusul și cu părerea, nici nu facem, nici nu este. Noi suntem, cum spune Apostolul Petru în epistola lui, un fel de nori fără ploaie. Întunecăm soarele, acoperim cerul, dar fără roade.
Picăturile de rouă și de ploaie nu mai vin, pentru că Tu ești Cel ce presuri ploaia, negura, gheața și toate celelalte, cum arată psalmistul. Sau pom tomnatici fără roadă. Pomul mutat din loc în loc n-aduce roadă. La fel și omul mutat din loc în loc, adică din duhovnic în duhovnic, din învățătură în învățătură, din biserică în altă confesiune, el n-aduce roadă. Este o pujlama, ca să spunem pe limba românească. Deci el este o uscăciune, o uscătură în biserică și în societate. Deci mulțimea se îmbulzea ascultând cuvântul lui Dumnezeu. Deci cei mulți care vin la biserică nu sunt nici proști, nici manipulați, nici spălați pe creier, sunt expresiile contemporane care circulă în lumea socială, ci sunt oamenii aleși și luminați de Duhul Sfânt, care vin și împărtășesc în inima lor cuvântul lui Dumnezeu. Deci în momentul când tu ai intrat în biserică și te-ai pus în colțul tău, în strana ta, în punctul tău, fiecare își cunoaște locul cam unde se așează, devine o obișnuință. Acolo este locul de unde tu îl împărtășești pe Dumnezeu. Și iată ce spune mai departe Evanghelia, să nu lungim povestea. Mântuitorul ședea lângă lacul Genizaret. Avem nevoie de apă în tot ce înseamnă cuvântul Evangheliei, pentru că Evanghelia este chiar apă. Și avem nevoie de apă pentru că este elementul primordial al vieții și al botezului. Și bineînțeles că dacă ați fost prin Țara Sfântă, primul element primordial care trebuie să-l știți acolo este apa. De aceea Mântuitorul n-a spus ca la noi, cine dă o pâine, cine face o milostenie, cine îmbracă un sărac sau un flământ, ci a trecut direct la un obiect de precizie. Pentru un pahar de apă nu-ți veți pierde plata. Păi care ați fost la Ierusalim, ați văzut ce înseamnă o gură de apă în Arșița și căldura de acolo. Deci tocmai aceste așezări, Gherghesenie, Capernaumul, Galileea, tot ce e în jur, Magdalul, toate sunt așezări sau localități de-a lungul firului Iordanului sau de-a împrejurul Mării Galilei, ca să ai din ce trăi. Nu ai apă să bei, mori. A văzut două corăbi oprite la țărm, iar pescarii coborâți din ele își spălau mrejele, le dregeau. Aici apar trei elemente. Unul de pescuit, unul de imagine narrativă, povestitorul vine și ne arată ce vede Mântuitorul, ia ca și eu mă uit și văd că pe dealul acela sunt doi copaci frumoși mai înalți și în fața lor e un stâlp. Nu asta mă interesează. Mă interesează că cei ce își spălau mrejele devin persoanele, dacă vreți, și personajele principale ale acestei Evanghelii. Iar mrejele lor au un rol cu totul mesianic. Deci nu mai sunt mreje care intră în apă să scoată doar un pește pe care îl sari, îl usuci la soare, îl vinzi, iei 2 dinari sau 2 bănuți și te duci să-ți iei pâine de toate zilele, ci vor fi mrejele despre care Hristos le aseamănă cu învățătura bisericii care se întinde peste lume ca pânza de păianjen și cuprinde pe toți la mântuire. Pești mulți, mici și mari. Și aici când vorbește de pești mulți, mici și mari, ne gândim la următorul element. Cei mai puțini inițiați în credință, cei mai inițiați în credință, cei mai puternici în credință și, dacă vreți, mistici sau oamenii de înălțime duhovnicească care, slavă Domnului, așa cum nici la lacurile noastre din România nu mai găsești pești mari, ci numai de o anumită categorie a doua, că cei mari s-au consumat, că nu i-a cultivat nimeni, așa și printre oameni mai găsești foarte greu acei mistici, nu aia care îi dă la televizor sau pe internet, aia nu sunt mistici, aia sunt pusnici cu reclamă și indicator. Deci noi ne referim la omul care atunci când se roagă deschide cerul și mereu am în minte, așa mi s-a părut mie cel mai simbolic element teologic privind rugăciunea, când soborul cu episcopul și mitropolitul se duc la pusnicul Iacob, care înainte fusese un ticălos și săvârșise niște fără de legi, și zice, ne-am rugat și tot nu plouă. Și bătrânul își pune o întrebare extraordinar de frumoasă și spune, cum chiar voi nu știți să mai coborâți ploaia de sus? Și a ridicat mâinile și a început să roage de ploaie și din senin s-au adunat nori și a început să picure. Și că nici asta nu mai știți. Adică ce simplu îi se părea misticului să roage pe Dumnezeu să ude pământul cu ploaie.
Deci ăsta este elementul care face legătura între ceea ce numim noi om-Dumnezeu sau Dumnezeu cu omul. Pentru că ce spune David psalmistul? De câte ori te-am chemat, m-ai auzit, Dumnezeu, mântuirii mele. Deci trebuie să-ți pui prima întrebare în viața personală: de ce atunci când te rogi nu te ascultă Dumnezeu? Și Patericul ne dă răspunsul. Doamne, 7 ani m-am rugat, de ce nu m-ai ascultat până acum? Încă nu erai curățit de patimi. Dar ai să mă îndeplinești dorința. Mai roagă-te încă 7 ani. Deci ce vrea Dumnezeu să arate? Că trebuie să ne ispitească și răbdarea. Dar vin unii și spun: păi da, dar ăla n-a mers niciodată la biserică și a dat pomelnic și lui s-a rezolvat pe loc. La fel de simplu. Dumnezeu nu vrea moartea păcătosului, ci să întoarcă să fie viu. Și atunci îi îndeplinește orice dorință din prima, ca să vadă că El există când l-a rugat. Ca mai târziu îi va cere socoteală, pentru că El, împlinindu-se, iar nu s-a mai dus pe calea lui Dumnezeu. Și iar când are o problemă, vine și după mai multe încercări, vine Dumnezeu și te încearcă. El are alte moduri de încercări, cu altfel de mreje, suferință, durere, necaz, primejdii și alte câte poate El să le încerce atunci când omul depășește limita. Și aici trebuie să fim foarte atenți. În popor noi spunem între oameni limita bunului simț. Termenul de bun simț nu trebuie luat în termenul de smerenie, ci de trezvie. Când spui simț bun, poți să ai și un simț rău, nu? Atunci înseamnă că nu raționezi, nu discerni binele de rău. Deci când vorbim de termenul limitei bun simț, noi trebuie să ne gândim la modul în care nu l-am supărat pe Dumnezeu prin ceea ce facem și oricând am avea trecere în discuția cu El. De aceea, iarăși o altă rugăciune spune: să nu mă treci cu vederea când strig către Tine. Deci iată ce frumos. Un alt mod, sau mai are psalmistul David o expresie unică în terminologia cântării psalmilor când spune așa: Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Deci nu este nevoie să spui: Doamne, nu-mi da boală, nu-mi da sănătate, nu-mi da durere, nu-mi da suspin, nu-mi da necaz, nu-mi da primejdii, nu mă duce în ispită. Sinteza acestor elemente de rugăciune pentru omul mistic sunt doar această expresie: Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Iar pentru conștientizarea omului căzut, punem accentul pe un alt segment sensibil în ceea ce înseamnă firescul din noi ca trup și duhovnicescul din noi ca om lăuntric, putem folosi și expresia aceasta care dă o sinteză a ceea ce spune Efrem Siru: Duhul strândăvia, lenia, stăpânii nu mi-l da mie, dă-mi mie să nu o sândesc pe fratele meu, toate ce nu-mi da Duhul răutății, și acolo rugăciunea lui Efrem Siru. Și la un moment dat spune așa: Doamne, dăruiește-mi să-mi văd păcatele mele, să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Dar ce vine David și spune? Mai simplu, sintetizează și el această rugăciune și arată că pentru omul mistic este suficient atunci când ești trupesc și n-ai ajuns în sfera duhovnicescului să folosești următoarea expresie, simplă și la obiect. Spune așa: Duhul Tău cel bun nu-L lua de la mine. Ceea ce mă face să cred că există și un duh rău, nu? Deci atâta timp cât eu rog pe Dumnezeu să-mi dea Duhul cel bun, automat îmi doresc o virtute, deci nu îmi doresc o patimă sau o neputință. Și să vedem mai departe aici povestea cu spălatul mrejelor. De ce trebuie să spălăm mrejele? Aș spune că învățătura bisericii, care este o mreajă pentru toată lumea creștină, mergând învățați toate neamurile, începând de la Ierusalim, mergând în tot pământul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor, mergeți și învățați neamurile câte v-am spus eu vouă, botezându-le în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Deci iată expresii de obiecțiune biblică care sunt de fapt și centru existenței și rostului apostolilor pe pământ, că ei n-au fost trimiși numai să fălească că sunt ucenicii lui Dumnezeu, ci să facă și o transformare radicală în mentalitatea omenească și o înnoire spirituală a lumii. Deci când vorbim de spălatul mrejelor, vorbim de alesul învățăturilor celor sfinte.
Și aici, la alesul învățăturilor celor sfinte, venim și spunem așa: sunt învățături tari, cum spune Apostolul Pavel, v-am vorbit ca unor prunci, nu v-am dat să zdrobiți oasele cele tari din Scripturi, dar dacă ne uităm și la Vechiul Testament, găsim aceeași expresie a Dumnezeului Vechiului Testament, care spune poporului lui Israel așa: tăiați mielușelul, îl frigeți, ungeți ușorii cu sânge, să știe îngerul că aia sunteți voi, și după aceea spune așa: după ce ați mâncat tot, oasele să le ardeți. Ce simbolizează aceasta, oasele să le ardeți? Este simbolul încercărilor peste puterea omenească, care de acolo încolo intră pe linia mucenicilor, mărturisitorilor sau oamenilor celor prea aleși de Dumnezeu, care pot să înțeleagă dogme, răpiri și alte învățături, cum ar fi un Grigore Palama sau Simeon Nou Teolog sau marele martir Ignate Teoforu, dacă e să o luăm așa, care în inima lui era Iisus Hristos când n-au mâncat olei și au despicat-o cu sabia. Și de ce vă dau exemplu acesta? Nu toți suntem deopotrivă. Nu toți avem aceeași capacitate. Uneori, și aici îmi place expresia când spun babelce: părinte, iară să nu tot predică de aia de mă doare capul. E bine că te doare capul, înseamnă că neuroni noi se nasc și încearcă să capteze învățătura pe care n-ai fi vrut să o auzi sau să o înțelegi. Să treci de povestea băbească morală și să intri în esența fina Scripturii, adică dincolo de locul unde tu poți să te întâlnești cu Dumnezeu, că nu poți rămâne numai la a împărți pâine. Filantropia este specifică bisericii de apus, care, luând motamo cuvintele Scripturii, că îmbrăcând pe cel flământ, hrănind pe cel gol, cercetând pe cel bolnav, mie mi-ați făcut. Este adevărat, dar Hristos, când vine în lume, vine pentru oaia cea rătăcită care zbiară după Hristos. Nu mă duc eu să hrănesc toți derbedeii și golanii certați cu rostul societății și cu sensul real al societății. Pentru că dacă pui într-o căruță mai mulți bolovani decât duce calul, omori calul și nu-i devină calul că e animal de tracțiune, îi devine animalul care a încărcat calul. Așa este și în acest sens al bisericii. Deci eu nu pot să pun bisericii o povară nefolositoare. E una să fac filantropia cu creștinul bătrân, bolnav, neajutorat, pensionar, nenorocit, amărât, care toată viața s-a rugat lui Dumnezeu, și să mă duc să caut drogați prin șanțuri. Deci e treaba lor, de ce le place acest statut social, deci îi privește direct și personal. Prima încercare este să-i arăt că societatea are o altă imagine, nu să-i plâng de milă că el trage ca șobolanul la groapă. Asta îl privește direct și personal. Florile frumoase cresc în grădină, florile exotice cresc în grădina botanică, florile de fereastră cresc la lumină, bolăriile și toți șobolanii și toate dihăniile pământului cresc la întuneric și la mizerie. Deci nu se formează șobolani pe ghivecile de la bloc și se formează în subsolul blocului. Pentru că acolo întunericul e mama lor. Așa și răul și are locul în întuneric. Deci aici vine Hristos să spună să spălăm mrejele, să n-aruncăm mărgăritare la porci, să n-aruncăm mărgăritare la câini, pentru că la un moment dat ei ce fac? Învață că aceasta e o viață normală, că trebuie să îi se cuvină, că trebuie să-i dai, că trebuie să-i oferi, că trebuie să-l întreții, că trebuie să-l ajuți, că el e neajutorat. Când faci sex, ești ajutorat. Când fumezi și te droghezi, ești ajutorat. Când trebuie să muncești, devii neajutorat. Regrete. Când ești în cărucior și nu te miști, toată cinstea și respectul. Când ai avut o paralizie, toată cinstea și respectul. Când ai avut o boală incurabilă, cronică, toată cinstea și respectul. Ai îmbătrânit și nu ai urmași sau s-au dus în lumea lor și ai fost abandonat singur, toată cinstea și respectul. Dar când te-ai născut în canal, trăiești în canal, dorești viața de canal, stai în canal. Deci, dreg mrejele, aleg ținta unde duc biserica. Și, urcându-se într-una din corăbii Iisus, iată că Iisus trece de data aceasta și iese direct din spațiu public și se duce la corăbii. În una în care era Simon, l-a rugat să o depărteze puțin de la uscat și, șezând în corabie, învăța din ea mulțimile. Aici aș putea spune că Mântuitorul Iisus Hristos, care este
profesorul absolut al lumii, ca și creator, ca și cuvânt al lui Dumnezeu și toate cu înțelepciune le-a făcut, a pus lumea pe malul mării, iar el s-a depărtat puțin cu corabia, pentru că atunci când strigi de pe apă, se formează un ecou și vorbești ca într-un amfiteatru. E ceea ce numim noi azi stația de amplificare. La vremea aceea încă nu exista microfon cu unde și curent electric ca să poți să vorbești la megafon. Deci este un mod că dacă stai și vorbești și oamenii te-au înconjurat, vorba nu zboară, nu pleacă. Dar dacă strigi de pe deal, cei de pe vale aud. Ei, la fel și el, pe mare fiind, sunetul nu se izbește de apă, pentru că are luciui, refracția și difracția, e o chestiune de fizică. În momentul în care sunetul merge în plin, izbește ca un ecou și atunci se aude tare. Și ca să nu-l îmbulzească sau să-i pună mii de întrebări, cum obișnuiește omul. Tu vorbești sau explici ceva și întreb, dar eu ce să fac? Dar mie ce sfat îmi dai? Dar eu ce trebuie să fac aici? Deci sunt și chestiuni pedagogice, sunt și chestiuni de organizare administrativă a Mântuitorului în raport de mulțimea care era de față, să nu uităm că numai în pustie așteptau 5.000 de bărbați puși în cete afară de femei și copii, deci n-aveau un auditoriu de 100 de oameni sau de 200. Veneau cu miile, fiindcă le vindeca bolnavii și le tămăduia neputințele. Iar când a încetat a vorbi, deci după ce a terminat de spus prelegerea spirituală despre care a vorbit și dacă ne-ar întreba cineva despre ce a vorbit, Ioan ne răspunde simplu, foarte multe minuni și lucruri minunate a făcut Iisus. Dacă s-ar fi scris în Scriptură cărțile, n-ar fi încăpute în lume. Și iată că din acea mulțime de învățături face parte și această mulțime. Dar de vreme ce lumea l-asculta, înseamnă că vorbea cu putere multă. Dumnezeu a dat cuvânt celor ce vestesc cu putere multă. Și acesta este Fiul Său. Tată, preamărește-te ca să te preamăresc. Deci eu vorbesc de tine pe pământ, te vestesc lumii, dar din când în când trebuie să-mi dai semnul din cer. Și semnul din cer este de întreit de fiecare dată atunci când Iisus primește glas din cer și spune, acesta e Fiul meu iubit, pe El să-L ascultați. Deci iată ce mărturie am eu, că cel care vorbește în fața dumneavoastră are dreptul de a vorbi în fața altarului, pentru că este porunca Tatălui care stă în spatele altarului, pe jertfelnic, pe Sfânta Masă, Hristos adevărat și Dumnezeu adevărat, trup și sânge adevărat, deci întreaga Sfânta Treime, Duhul Sfânt a prefăcut Sfintele, Tatăl a binevoit, Fiul s-a întrupat, deci nu putem vorbi de un Dumnezeu care stă la soare pe nori, unul care stă pe pământ și predică și un Duh Sfânt care umblă lela după plimbare. Deci sunt una împreună, asta înseamnă ceea ce numim noi în dogmatică perihoreza sau împreună lucrarea sau relația intertrinitară, ca să spunem. Ce lucrează Fiul, binevoiește Tatăl cu Duhul, ce lucrează Duhul, binevoiește Tatăl cu Fiul, ce lucrează Tatăl, binevoiește Fiul cu Duhul. Deci, oricum ar fi, în 3-2 consimt lucrarea celuilalt. După ce a terminat discursul, îi spune lui Simon, mână la adânc și lasă jos mrejele ca să pescuiți. Iată aici apare ceva interesant. Noi știm că pescarii sau oamenii de breslă cunosc toate meșteșugurile pescărești. Când să dai năvodul, când să-l tragi, la ce oră din zi, la ce oră din noapte, în care ceas al zilei, când îi vânt, când îi furtună, când îi frig, când îi ploaie. Sunt 1100 de elemente ca în orice domeniu, cum bucătăreasa știe să-și dea gustul unei mâncări după o anumită rețetă și practica dobândită, sau cum croitorul știe să facă o haină bună după un anumit croi, dar după o vreme, după o anumită obișnuință, învățând anumite elemente și inconveniente a unui sacou, așa și pescarii au legile lor. Bineînțeles că prima chestiune și prima greșeală care apare în mod vizibil este așa, să tragi corabia la adânc. Niciodată nu vor sta pești la adânc. Ei trag unii apa mai caldă la mal, la soare și unii sunt rădăcini ca să mănânce. Plus că la mal apa e mai caldă, iar la adânc e mai rece. Și răspunzând Simon, automat apare și contradicția. Învățătorule, ne-am trudit toată noaptea și n-am prins nimic. Deci prima expresie. Noi știm ale pescuitului, dar nu s-a prins. Azi nu-i zi de pește, adică nu-i vreme pentru pește. Dar apoi se completează pe sine Petru și spune,
dar după cuvântul tău vom arunca mrejele. Interesant, deși la prima idee pare o expresie cât se poate de simplă și treci peste ea, vom intra în amănunțimea ideii. După cuvântul tău vom arunca mrejele. Deci le vorbea cuvântul lui Dumnezeu. Să ne întoarcem despre ce cuvânt e vorba. Deci dacă Dumnezeu poruncește, noi aruncăm mrejele. Aceasta se întâmplă după un eveniment foarte important. Petru trecuse deja prin moara a dumnezeirii. Lepădat, fricos, ascuns, blestemând pe Dumnezeu că nu-L cunoaște, iertat la înviere, căutat de Hristos cu privirea, întâlnit la malul Genizaretului, când i-a dat pește fript și l-a întrebat de 3 ori: Petre, mă iubești tu pe mine? Și bineînțeles că de data aceasta Petru, cu lecția învățată, îi răspunde Mântuitorul a 3-a oară: nu eu pot nimic, nu eu nimic face, nu pot, și nu eu nimic sunt. Are el o expresie în epistola lui: nimica pot, nimica fac, nimica sunt. Este folosită și în apoftegmele părinților din pustiu egiptean. Știe că e Fiul lui Dumnezeu, știe că are putere și nu vrea să-i mai calce cuvântul. Tocmai de aceea spune: după cuvântul tău voi arunca mrejele. Adică dacă Dumnezeu îmi poruncește, știe ce face. Asta este expresia. Este exact cu ceea ce întâlnim noi la spovedit când mergem la duhovnic. Părinte, cum să fac în problema asta? Păi uite, fă așa. Nu, dar stați să vedeți că nu e așa, că e așa. Pe la ce vis mă mai întreb dacă știi tu? Pentru ce ai mai bătut drumul ca să vii să pui întrebare, ca să mă ții de vorbă? Deci fă ce ți-am spus. Este aceeași expresie. După cuvântul tău voi arunca mrejele. Adică după învățătura dumnezească. Și când le arunci după învățătura dumnezească, te duci și deschizi Cartea Mântuitorului Iisus Hristos, Noul Testament, și găsești scris: când vă duceți într-o cetate, nu luați toiag, nu luați traiste, nu luați bani, nu luați 2 haine, nu luați încălțăminte, nimic nu luați cu voi. 2 câte 2 ca miei în mijlocul lupilor. O expresie siderat de grea. Să nu ai impresia că s-au simțit apostolii așa fericiți când i-a trimis la propovăduire între păgâni, între nebuni. Nu vezi că nu te înțelegi cu ortodoxi care știu de Dumnezeu și îți neagă biserica și îți bârfesc tainele și slujbele și preoții și toată slujirea ei și las, băi, că m-am lămurit eu, las că știu eu. Da, păi păgânul, când vii tu să-i spui că nu idolul lui e bun, ce îi spui tu e bună? Ăla îți dă cu sabia în cap. Deci, s-au înspăimântat, dar s-au dus, că au primit poruncă să se ducă. Și de veți intra în vreo casă și vă va pune pe voi la masă, să mâncați ce vă pune înainte, să dați binețe casei acelea, să binecuvântați locul acela și să propovăduiți. De nu vă va primi în cetate când ieșiți, scuturați praful de pe tălpi, că mai ușor va fi Sodome și Gomore în ziua aceea. Deci, e un exercițiu. În primul rând, o răbdare inegalabilă. Ceea ce spun alți psihologii seamănă cumva vânare de vânt, că acolo nu mai era psihologie, era frică în toată regula. Și putea să spună apostolul Domnului: eu vreau consilia psihologii, cum să mă duc între păgâni nepregătit. Cum pățesc ăștia din armata română când se duc prin Irak și unii vin nebuni, săraci, de că văd câtă moarte și nenorocire acolo, ei cred că e ca în România, nu-ți convine ceva, te duci la avocat, dacă te trezești cu glontul în frunte și țara te mănâncă corbe. Deja altfel privești viața când moartea îți șuieră pe la urechi și putregaiul de miros de om trece pe lângă tine. Mirosul de praf de pușcă îți ascute simțurile. Pocnitura cartușului deja îți trezește lenea din minte. Iar bomba care îți poate exploda sub picioare te face să mergi ca furnica. În același mod au fost apostolii trimiși între păgâni. Să nu credeți că le-a fost ușor. Că altfel nu-i tortura, că majoritatea din apostoli au murit mucenici. Deci,
În momentul când voi arunca mrejele după cuvântul tău, știu sigur de ce m-ai trimis. Vine Apostolul Pavel și spune, nu mă laud că era să ne necăm în mare, nu mă laud că am fost biciuit, nu mă laud câtă foame și câtă scârbă și temniță și tot ce am îndurat, ci vă spun asta pentru lauda lui Hristos. Deci cam așa se face apostolia, încurcându-te mreje. Nu te duci, te pui la amvon, cum fac eu, și vă țin vouă prelegere care citiți psaltirea acasă. Ci te duci și faci dintr-un păgân un ortodox. Aia e misiunea. Asta e floare la ureche. Aici mrejele deja s-au aruncat, uitați, stau pe pereți, doar noi le privim și cugetăm. Sunt sfinții care deja au bătătorit cărarea noastră la Dumnezeu. Tu s-o descoperi. Aia e adevărata cărare după voia lui Dumnezeu. Și făcând de aceasta, iată ce frumos spune, au prins mulțime de pești de să rupeau mrejele. Deci iată cum creștea biserica cu Duhul, raportându-ne la faptele apostolilor, că a predicat Petru în prima zi și s-au convertit ca la 3.000 și a doua zi s-au convertit ca la 5.000, iar biserica creștea și se întărea cu Duhul. Așa trebuie văzute aceste lucruri din Evanghelie. Nu că Mântuitorul ne având și face în timpul liber, s-a mai dus să mai dea o leacă cu asta, cu hârzobul la pește. Au făcut semn celor care erau în cealaltă corabie să vină să le ajute. Iată ce frumos! De ce prima corabie prinde pește o mulțime și cere ajutorul celeilalte? Nimeni să nu vă învinuiască, Apostolul Pavel, nimeni să nu vă învinuiască pe voi de cele vechi, că sunt o umbră a celor noi, iar testamentul cel vechi în cel nou se ascunde. Deci, testamentul legii celei vechi până la Hristos a putut face pregătirea mesianică și toată lucrarea Duhului Sfânt prin profeți, ca apostolii de azi să aibă certitudinea că acesta e Hristosul pe care îl caută, Fiul lui Dumnezeu cel Preanalt, nu-i oricine. De aceea numele Lui au făcut o minune care depășea firea. Când nu-i vreme de pescuit, să se rupă corabia cu pește, adică așa vor fi fiii bisericii, mulți ca pești în mreajă. La Evanghelia Învierii, când e și Toma Geam, nu spune acolo că a prins mulțime mare de pești, mulțime multă de pești mari și mici. Și dă și un simbol, 152. Din scrierile arabice acestea ebraice, când traduce aceste cifre și le transpui în litere și le citești, înseamnă Iisus, Fiul lui Dumnezeu. De fapt, l-au pescuit pe Dumnezeu, pe Duhul Sfânt, care este în lucrare cu Fiul lui Dumnezeu. Deci aici ei au câștigat pe Dumnezeu, că au înțeles că numai El le poate da sporul. De aceea Hristos spune, fără de mine nu puteți face nimic și cine da dună cu mine risipește. Toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic. Cât umbli în întuneric, n-ai ce să prinzi. Trebuie să umbli pe lumină ca să poți să vezi ce cauți și ce vrei. Lumina e Hristos, iar noaptea e întunericul, e demonul. Sau necunoștința, nu neapărat în noapte stă diavolul. E o concepție populară, băi, nu umbla noaptea, că umblă dracii. N-au ce-o treabă dracii. Dracii nu joacă șah, nu joacă table, nu stau în discotecă, ei se ocupă de cu totul altceva. Asta e doar părere omenească. Sau nu stă dracul după colț la bloc, că miroase tutun și nu-i place. Au venit și ceilalți și au umplut amândouă corăbile. Păi de ce le-au umplut amândouă corăbile? Pentru că atunci când Hristos a predicat Evanghelia la înviere 30 de ore în iad, sau 33 de ore cât a stat în iad, și drepții Vechiului Testament au venit la lumină. Și cei, spune așa, și cei legați în iad alergau cu picioare vesele spre lumina cea neapropiată a învierii tale. Neapropiată că nu puteai să intri în ea. Lumina nu are o măsură, nu poți să spui aici e marginea luminii. Ar fi să vezi afară, în dreapta, întuneric, beznă, să-ți scoți ochii și la un pas lumină de să te orbească. Nu există așa ceva. Trecere e lentă. Ori te cufunzi în întuneric prin îndepărtarea de Dumnezeu, fără să-ți dai seama pe nesimțite, ori te apropii în lumină și intri în Dumnezeu, fără să-ți dai seama pe nesimțite că ai părăsit întunericul. Deci, ambele au aceeași conotație. Simon Petru, văzând aceasta, a căzut în genunchi și a zis lui Iisus, ieși de la mine, Doamne, că sunt păcătos. Deci v-am spus, l-a pescuit pe Dumnezeu și au dat seama că stau cu Dumnezeu la masă, lucrează cu Dumnezeu. Și de ce a folosit acest termen, ieși, Doamne, de la mine, că sunt păcătos?
În ciuda faptului că suntem plini de tot felul de bubuțe mărunte, mari, mici, fiecare cu patima lui, cu lenia, cu mândria, cu nepăsarea, tot alaiul iubirii de sine, tot alaiul mândriei și așa mai departe, totuși Dumnezeu este cu noi, că El a spus, eu voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Și o întâlnim și în Evanghelie atunci când se supără pe noi și zice, până când voi fi cu voi, neam desfrânat și păcătos? Și tot El răspunde, voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Deci nu ne leapădă. De aceea, apostolul, dacă vreți, psalmilor, marele profet și împărat David, spune foarte frumos, nu mă lepăda de la fața ta. Deci îi adaugă câștigării Duhului Sfânt elementul, ca să spun, premergător. Deci ca să vină Duhul Sfânt la mine, eu trebuie să nu fiu lepădat de la fața lui Dumnezeu. Nu mă lepăda de la fața ta. Și cum urmează? Și Duhul tău cel Sfânt nu-l lua de la mine. Deci iată de ce trebuie să spunem noi cu atenție Psalmul 50 și să înțelegem că suntem la vânat pentru Hristos. Câtă spaimă i-a cuprins pe ei, pe toți care erau cu El, pentru pescuitul peștilor pe care îi prinseseră. Și acum mergem mai departe pe finalul Evangheliei. Tot așa și pe Iacov, pe Ioan, pe fiul lui Zebedeu, care erau împreună cu Simon. Deci Petru și cu Andrei pescuiau într-o corabie, ăsta Iacov cu Ioan, cu cel care este ocrotitorul acestui sfânt locaș, Sfântul Ioan Evanghelistul, iubitorul de feciorie, era în cealaltă corabie. Ei erau un fel de rude mai îndepărtate și cunoscuți. Dar, de data aceasta, Iisus trece la obiect cu ce v-am predicat eu până acum. Nu vă temeți că de acum nu veți mai fi pescari de pește, ci vă voi face pescari de oameni. Deci vezi ce frumos și-a expus Mântuitorul învățătura? Dacă venea să le spună din start, aruncați corăbile, dați foc mrejelor, părăsiți-vă satul, lăsați-vă de familie, acum mergeți cu mine în mod fanatic, noi trebuie să încreștinăm lumea. Prima întrebare care și-ar fi pus-o apostolii ar fi fost aceasta. Bă, dar ce fac cu copiii? Dar ce o să zic ai mei din familie? O să zică lumea că sunt nebun, mă cunosc de pescar, mă știu cine sunt, lucrez de atâția ani, îmi duc viața cum pot. Deci, descoperim încă un element nou. Intrarea în limitele credinței, intrarea în trăirea interioară a bisericii și a sufletului nostru, nu se face brusc și forțat, pe nesimțite. Nu lepezi casă, nu lepezi masă, aia se referă când spui acolo să nu iubești pe mamă, pe tată, pe fiică, pe țarnă sau pe holdă, mai mult decât pe mine, în sensul că să nu fii legat de ele material, încât ce a spus ăla din Evanghelie? Femeia trebuie să mă duc să o probez, boii trebuie să mă duc să ard, țarna mă duc să o văd, n-am timp să vin la tine la cină, mănâncă sănătos. Ei, aici Dumnezeu și-a dat seama că prin chemarea în mod mai aprig, mai forțat, omul nu reacționează. De aceea, atunci, Mântuitorul a folosit un termen, nu sală, Dumnezeu nu greșește niciodată. Dumnezeu încearcă firea omenească, să vadă până unde duce binele și până unde duce rău. Și a spus, lăsați, dacă-s locuri goale, du-te în târguri, du-te în piețe, du-te în ulițe, du-te pe unde vezi oameni și pe garduri, spune la un moment dat, ce fac babii la gard? Stau la povești, vorbesc de pătrunjel, de gâște, de pene, de fete, de vecini, de dușmani, de toți dracii. Adu-i pe toți la cină. Și că s-a umplut casa și încă mai era loc, pentru că Împărăția Lui Dumnezeu e nemărginită, n-are margine. Permanent se vor naște generații și după noi, care unii vor moșteni Împărăția Lui Dumnezeu și vor fi la cina Domnului. A văzut că nu dă randament, dar a constatat un lucru, că unii au venit acolo nepregătiți cu haină de nuntă. Și atunci s-a trecut la această metodă. Și a zis, pedagogic, am să vin să le vorbesc, întâi ca să le stârnesc curiozitatea. Ce a făcut Pavel la Areopag? S-a dus și a spus în Atena, dați toți idolii voștri jos că s-o porcărie? Nu. Vă văd evlavioși, vă văd credincioși, îmi place de voi. Atenienii care erau un popor mândru, grecul, imediat s-au umflat în pene. Și a zis, dar mai descoper ceva interesant la voi. Statuia unui Dumnezeu pe care voi îl cinstiți, deși nu-l cunoașteți, și asta mă impresionează cel mai mult. Despre ăla vreau eu să vă vorbesc azi.
în stilul lor filozofic, în stilul lor elevat, civilizat, cultivat, fiindcă ei sunt un popor luminat și au fost dintotdeauna, de aia au și înțelepți pe Socrate, pe Platon, pe Aristotel și toate, că nu sunt numai ei, sunt o căruță de filozofi, dar ăștia au întrecut măsura. Au stat și l-au ascultat. Și așa i-a captivat și l-a dobândit pe Dionisie Areopagitul, care ne-a lăsat ierarhia cerească și pământească, o operă de mare artă. Deci, așa vine și Mântuitorul acum. Întâi le prezintă lucruri despre Dumnezeu, le captivează atenția, apoi le face minunea și când rămân ei mirați și așa, le strecoară de fapt ținta minunii. Nu vă mai chinuiți că nu peștele trebuie să-l prindeți voi. Vă voi face pescar de oameni. Ei, așa e și un tânăr. Îi spui, băi, tu de la mănăstire și fă-te preot. Ăla se uită la tine, mira ce sau fi nebun. Dacă stai să socoți cu atenție și cu grijă, constați că de fapt biserica are oricum nevoie de preoți și sunt fiii oamenilor, are oricum nevoie de monahii, să nu stea mănăstirile goale și sunt fiicele oamenilor, are nevoie de episcop care au și ei mamă și tată, are nevoie de preoți să slujească altarele care au și ei mamă și tată și de fapt tot poporul îi dă, dar nu îl iei forțat. Îi spui, gata, îți dai fiul la mănăstire, că altfel vine Dumnezeu și te trăsnește. Nu. Încet, prin credință, unul îmbrățișează chemarea, celălalt se împacă cu lucrarea. Și în felul acesta Duhul Sfânt echilibrează și lucrurile merg în ținta lor. Decât să prindeți pește și să pierdeți vremea gândindu-vă la mâncările pământești, faceți-vă pescari de oameni și aveți dreptul toți cei din biserică ca mergând acasă să pescuiți prin credința voastră personală câte un semen, câte un prieten, câte o prietenă, câte un coleg, câte o vecină, să le dați o carte de rugăciune, să le spuneți o vorbă bună și să-l aduceți în biserică. Când ați făcut aceasta, sunteți asemenea apostolilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Așa cum este firesc, dacă ați avut ocazia să citiți vreodată Noul Testament, pentru cei care sunt iubitori de citirea Scripturii, veți vedea că Mântuitorul folosește niște exemple foarte simple. Mântuitorul nu este un filozof prin excelență, ci Fiul lui Dumnezeu. Mântuitorul nu este un filolog prin excelență, ci este vestitorul împărăției de sus. Mântuitorul nu vine să-și etaleze cultura de fariseu sau cărturar sau de învățător al legii, ci vine să pună accentul pe greșelile din lege. De aceea, când dă o pildă, arată așa, cum un pom care n-aduce rodă, îl tai și-l arunci în foc. O sămânță care nu cade în pământ bun, fie că se usucă de la spini, fie că se usucă de la pământul petros, eventual fie că o mănâncă păsările și nu poate rodi. În momentul când îndeamnă, nu dă un nume și nu dă o chemare care să aibă întrânsa tendință de constrângere, ci îndemnul care te face de bună voie să-i urmezi lui cu condiția ca să-l iubești. Și odată ce nu poți iubi, nu poți face un lucru de bunăvoie. Dacă într-un cuplu familial, doi tineri, se sfătuiesc și fac orice, de comun acord, și consideră că este viața de cuplu și așa am hotărât și așa facem, nimeni nu se amestecă, la fel între relația om-Dumnezeu, nimeni nu se amestecă niciodată, pentru că relația e atât de apropiată încât nu este de la om la om, ci este de la inimă la Dumnezeu. În pericopa evanghelică de astăzi o să întâlnim câteva elemente principale. Pești, mare, oameni, pescari, corăbii și iată-L pe Dumnezeu făcând pe ce? Pe pescarul. Deci vine prin pilda peștilor să ne arate ce înseamnă împărăția lui Dumnezeu. Și iată ce frumos care era ocuparea sau care era mediul de lucru al spațiului în care se desfășura Mântuitorul.
pe când mulțimea îl îmbulzea și asculta cuvântul. Dar nu spune cuvântul lui Iisus, cuvântul lui Dumnezeu. Asta este primul element. În momentul când întâlniți la chemarea spre Dumnezeu sfaturi care nu țin de Sfânta Scriptură, trebuie să le lepădăm de la noi. Deci nu poți să vii să-mi dai exemple practice. Și am să vă dau o pildă la fiecare verset. M-am gândit eu azi la ceva frumos. De genul, vine un sectar și îți spune: băi, ai văzut la noi, lumea nu bea, nu fumează, nu curvește, ați văzut, avem și noi ingineri și doctori, vezi, vine lume cultă la secta noastră. Deci nu-ți mai prisosești urechea să-i asculți sfatul. Bine, frate, ține-te de drumul tău, Doamne ajută. Eu mă duc doar acolo unde se vestește cuvântul lui Dumnezeu. Ce știu eu despre cuvântul lui Dumnezeu? Știu că vine din cer, știu că este însoțit de Duhul Sfânt, este cuvântul care zidește, știu că este cuvântul care se scrie întotdeauna cu ce mare, pentru că cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece până nu se vor împlini toate, și știu că cuvintele lui Dumnezeu sunt cuvinte veșnice. Voi de ce nu plecați? Îi întreabă pe cei 12 care au rămas la picioarele lui Iisus. La tine am aflat izvorul vieții veșnice. Deci am descoperit faptul că cuvintele lui Dumnezeu izvorăsc din izvorul vieții veșnice, adică din Sfânta Treime. Cuvintele lui Dumnezeu sunt revelații. Deci când Dumnezeu spune un cuvânt să fie, este. Când Dumnezeu spune un cuvânt să se facă, se face. Ei, pe când noi, când ne dăm cu presupusul și cu părerea, nici nu facem, nici nu este. Noi suntem, cum spune Apostolul Petru în epistola lui, un fel de nori fără ploaie. Întunecăm soarele, acoperim cerul, dar fără roade. Picăturile de rouă și de ploaie nu mai vin, pentru că Tu ești Cel ce presuri ploaia, negura, gheața și toate celelalte, cum arată psalmistul. Sau pom tomnatici fără roadă. Pomul mutat din loc în loc n-aduce roadă. La fel și omul mutat din loc în loc, adică din duhovnic în duhovnic, din învățătură în învățătură, din biserică în altă confesiune, el n-aduce roadă. Este o pujlama, ca să spunem pe limba românească. Deci el este o uscăciune, o uscătură în biserică și în societate. Deci mulțimea se îmbulzea ascultând cuvântul lui Dumnezeu. Deci cei mulți care vin la biserică nu sunt nici proști, nici manipulați, nici spălați pe creier, sunt expresiile contemporane care circulă în lumea socială, ci sunt oamenii aleși și luminați de Duhul Sfânt, care vin și împărtășesc în inima lor cuvântul lui Dumnezeu. Deci în momentul când tu ai intrat în biserică și te-ai pus în colțul tău, în strana ta, în punctul tău, fiecare își cunoaște locul cam unde se așează, devine o obișnuință. Acolo este locul de unde tu îl împărtășești pe Dumnezeu. Și iată ce spune mai departe Evanghelia, să nu lungim povestea. Mântuitorul ședea lângă lacul Genizaret. Avem nevoie de apă în tot ce înseamnă cuvântul Evangheliei, pentru că Evanghelia este chiar apă. Și avem nevoie de apă pentru că este elementul primordial al vieții și al botezului. Și bineînțeles că dacă ați fost prin Țara Sfântă, primul element primordial care trebuie să-l știți acolo este apa. De aceea Mântuitorul n-a spus ca la noi, cine dă o pâine, cine face o milostenie, cine îmbracă un sărac sau un flământ, ci a trecut direct la un obiect de precizie. Pentru un pahar de apă nu-ți veți pierde plata. Păi care ați fost la Ierusalim, ați văzut ce înseamnă o gură de apă în Arșița și căldura de acolo. Deci tocmai aceste așezări, Gherghesenie, Capernaumul, Galileea, tot ce e în jur, Magdalul, toate sunt așezări sau localități de-a lungul firului Iordanului sau de-a împrejurul Mării Galilei, ca să ai din ce trăi. Nu ai apă să bei, mori. A văzut două corăbii oprite la țărm, iar pescarii coborâți din ele își spălau mrejele, le dregeau. Aici apar trei elemente. Unul de pescuit, unul de imagine narrativă, povestitorul vine și ne arată ce vede Mântuitorul, ia ca și eu mă uit și văd că pe dealul acela sunt doi copaci frumoși mai înalți și în fața lor e un stâlp.
Nu asta mă interesează. Mă interesează că cei ce își spălau mrejele devin persoanele, dacă vreți, și personajele principale ale acestei Evanghelii. Iar mrejele lor au un rol cu totul mesianic. Deci nu mai sunt mreje care intră în apă să scoată doar un pește pe care îl sari, îl usuci la soare, îl vinzi, iei 2 dinari sau 2 bănuți și te duci să-ți iei pâine de toate zilele, ci vor fi mrejele despre care Hristos le aseamănă cu învățătura bisericii, care se întinde peste lume ca pânza de păianjen și cuprinde pe toți la mântuire. Pești mulți, mici și mari. Și aici când vorbește de pești mulți, mici și mari, ne gândim la următorul element. Cei mai puțini inițiați în credință, cei mai inițiați în credință, cei mai puternici în credință și, dacă vreți, mistici sau oamenii de înălțime duhovnicească care, slavă Domnului, așa cum nici la lacurile noastre din România nu mai găsești pești mari, ci numai de o anumită categorie a doua, că cei mari s-au consumat, că nu i-a cultivat nimeni, așa și printre oameni mai găsești foarte greu acei mistici, nu aia care-i de la televizor sau pe internet, aia nu sunt mistici, aia sunt pusnici cu reclamă și indicator. Deci noi ne referim la omul care atunci când se roagă deschide cerul și mereu am în minte, așa mi s-a părut mie cel mai simbolic element teologic privind rugăciunea, când soborul cu episcopul și mitropolitul se duc la pusnicul Iacob, care înainte fusese un ticălos și săvârșise niște fără de legi, și zice, ne-am rugat și tot nu plouă. Și bătrânul își pune o întrebare extraordinar de frumoasă și spune, cum chiar voi nu știți să mai coborâți ploaia de sus? Și-a ridicat mâinile și a început să roage de ploaie și din senin s-au adunat nori și a început să picure. Și că nici asta nu mai știți. Adică ce simplu îi se părea misticului să roage pe Dumnezeu să ude pământul cu ploaie. Deci ăsta este elementul care face legătura între ceea ce numim noi om-Dumnezeu sau Dumnezeu cu omul. Pentru că ce spune David psalmistul? De câte ori te-am chemat, m-ai auzit, Dumnezeu, mântuirii mele. Deci trebuie să-ți pui prima întrebare în viața personală, de ce atunci când te rogi nu te ascultă Dumnezeu? Și Patericul ne dă răspunsul. Doamne, 7 ani m-am rugat, de ce nu m-ai ascultat până acum? Încă nu erai curățit de patimi. Dar ai să-mi îndeplinești dorința. Mai roagă-te încă 7 ani. Deci ce vrea Dumnezeu să arate? Că trebuie să ne ispitească și răbdarea. Dar vin unii și spun, păi da, dar ăla n-a mers niciodată la biserică și a dat pomelnic și lui s-a rezolvat pe loc. La fel de simplu. Dumnezeu nu vrea moartea păcătosului, ci să întoarcă să fie viu. Și atunci îi îndeplinește orice dorință din prima, ca să vadă că El există când l-a rugat. Ca mai târziu îi va cere socoteală, pentru că El, împlinindu-se, iar nu s-a mai dus pe calea lui Dumnezeu. Și iar când are o problemă, vine și după mai multe încercări, vine Dumnezeu și te încearcă. El are alte moduri de încercări, cu altfel de mreje, suferință, durere, necaz, primejdii și alte câte poate El să le încerce atunci când omul depășește limita, și aici trebuie să fim foarte atenți, în popor noi spunem între oameni limita bunului simț. Termenul de bun simț nu trebuie luat în termenul de smerenie, ci de trezvie. Când spui simț bun, poți să ai și un simț rău, nu? Atunci înseamnă că nu raționezi, nu discerni binele de rău. Deci când vorbim de termenul limitei bun simț, noi trebuie să ne gândim la modul în care nu l-am supărat pe Dumnezeu prin ceea ce facem și oricând am avea trecere în discuția cu El. De aceea, iarăși o altă rugăciune spune, să nu mă treci cu vederea când strig către Tine. Deci iată ce frumos. Un alt mod, sau mai are psalmistul David o expresie unică în terminologia cântării psalmilor când spune așa, Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Deci nu este nevoie să spui, Doamne, nu-mi da boală, nu-mi da sănătate, nu-mi da durere, nu-mi da suspin, nu-mi da necaz, nu-mi da primejdii, nu mă duce în ispită. Sinteza acestor elemente de rugăciune pentru omul mistic sunt doar această expresie. Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Iar pentru conștientizarea omului căzut
punem accentul pe un alt segment sensibil în ceea ce înseamnă firescul din noi ca trup și duhovnicescul din noi ca om lăuntric, putem folosi și expresia aceasta care dă o sinteză a ceea ce spune Efrem Siru: Duhul strândăvia, lenia, stăpânii nu mi-l da mie, dă-mi mie să nu o sândesc pe fratele meu, toate ce nu-mi da Duhul răutății, și acolo rugăciunea lui Efrem Siru. Și la un moment dat spune așa: Doamne, dăruiește-mi să-mi văd păcatele mele, să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Dar ce vine David și spune? Mai simplu, sintetizează și el această rugăciune și arată că pentru omul mistic este suficient atunci când ești trupesc și n-ai ajuns în sfera duhovnicescului să folosești următoarea expresie, simplă și la obiect. Spune așa: Duhul tău cel bun nu-l lua de la mine. Ceea ce mă face să cred că există și un duh rău, nu? Deci atâta timp cât eu rog pe Dumnezeu să-mi dea Duhul cel bun, automat îmi doresc o virtute, deci nu îmi doresc o patimă sau o neputință. Și să vedem mai departe aici povestea cu spălatul mrejelor. De ce trebuie să spălăm mrejele? Aș spune că învățătura bisericii, care este o mreajă pentru toată lumea creștină, mergând învățați toate neamurile, începând de la Ierusalim, mergând în tot pământul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor, mergeți și învățați neamurile câte v-am spus eu vouă, botezându-le în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Deci iată expresii de obiecțiune biblică care sunt de fapt și centru existenței și rostului apostolilor pe pământ, că ei n-au fost trimiși numai să se fălească că sunt ucenicii lui Dumnezeu, ci să facă și o transformare sub picioare, te face să mergi ca furnica. În același mod au fost apostolii trimiși între păgâni. Să nu credeți că le-a fost ușor, că altfel nu-i tortura, că majoritatea din apostoli au murit mucenici. Deci, în momentul când voi arunca mrejele după cuvântul tău, știu sigur de ce m-ai trimis. Vine apostolul Pavel și spune: nu mă laud că era să ne necăm în mare, nu mă laud că am fost biciuit, nu mă laud câtă foame și câtă scârbă și temniță și tot ce am îndurat, ci vă spun asta pentru lauda lui Hristos. Deci cam așa se face apostolia, încurcându-te mreje. Nu te duci, te pui la amvon, cum fac eu, și vă țin vouă prelegere care citiți psaltirea acasă, ci te duci și faci dintr-un păgân un ortodox. Aia e misiunea. Asta e floare la ureche. Aici mrejele deja s-au aruncat, uitați, stau pe pereți, doar noi le privim și cugetăm. Sunt sfinții care deja au bătătorit cărarea noastră la Dumnezeu. Tu s-o descoperi. Aia e adevărata cărare după voia lui Dumnezeu. Și făcând de aceasta, iată ce frumos spune, au prins mulțime de pești de se rupeau mrejele. Deci iată cum creștea biserica cu Duhul, raportându-ne la faptele apostolilor, că a predicat Petru în prima zi și s-au convertit ca la 3.000 și a doua zi s-au convertit ca la 5.000, iar biserica creștea și se întărea cu Duhul. Așa trebuie văzute aceste lucruri din Evanghelie. Nu că Mântuitorul ne-a și face în timpul liber, s-a mai dus să mai dea o leacă cu hârzobul la pește. Au făcut semn celor care erau în cealaltă corabie să vină să le ajute. Iată ce frumos! De ce prima corabie prinde pește o mulțime și cere ajutorul celeilalte? Nimeni să nu vă învinuiască, Apostolul Pavel, nimeni să nu vă învinuiască pe voi de cele vechi, că sunt o umbră a celor noi, iar testamentul cel vechi în cel nou se ascunde. Deci, testamentul legii celei vechi până la Hristos a putut face pregătirea mesianică și toată lucrarea Duhului Sfânt prin profeți, ca apostolii de azi să aibă certitudinea că acesta e Hristosul pe care îl caută, Fiul lui Dumnezeu cel Preanalt, nu-i oricine. De aceea numele Lui au făcut o minune care depășea firea. Când nu-i vreme de pescuit, să se rupă corabia cu pește, adică așa vor fi fiii bisericii, mulți ca pești în mreajă. La Evanghelia Învierii, când e și Toma Geamnu, spune acolo că a prins mulțime mare de pești, mulțime multă de pești mari și mici. Și dă și un simbol, 152. Din scrierile arabice acestea ebraice, când traduce
aceste cifre și le transpui în litere și le citești, înseamnă Iisus, Fiul lui Dumnezeu. De fapt, l-au pescuit pe Dumnezeu, pe Duhul Sfânt, care este în lucrare cu Fiul lui Dumnezeu. Deci aici ei au câștigat pe Dumnezeu, că au înțeles că numai El le poate da sporul. De aceea Hristos spune, fără de mine nu puteți face nimic și cine dună cu mine risipește. Toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic. Cât umbli în întuneric, n-ai ce să prinzi. Trebuie să umbli pe lumină ca să poți să vezi ce cauți și ce vrei. Lumina e Hristos, iar noaptea e întunericul, e demonul. Sau necunoștința, nu neapărat în noapte stă diavolul. E o concepție populară, băi, nu umbla noaptea, că umblă dracii. N-au ce-o treabă dracii. Dracii nu joacă șah, nu joacă table, nu stau în discotecă, ei se ocupă de cu totul altceva. Asta e doar părere omenească. Sau nu stă dracul după colț la bloc, că miroasa tutun și nu-i place. Au venit și ceilalți și au umplut amândouă corăbile. Păi de ce le-au umplut amândouă corăbile? Pentru că atunci când Hristos a predicat Evanghelia la înviere 30 de ore în iad, sau 33 de ore cât a stat în iad, și drepții Vechiului Testament au venit la lumină. Și cei, spune așa, și cei legați în iad alergau cu picioare vesele spre lumina cea neapropiată a învierii tale. Neapropiată că nu puteai să intri în ea. Lumina nu are o măsură, nu poți să spui aici e marginea luminii. Ar fi să vezi afară, în dreapta, întuneric, beznă, să-ți scoți ochii și la un pas lumină de să te orbească. Nu există așa ceva. Trecere e lentă. Ori te cufunzi în întuneric prin îndepărtarea de Dumnezeu, fără să-ți dai seama pe nesimțite, ori te apropii în lumină și intri în Dumnezeu, fără să-ți dai seama pe nesimțite că ai părăsit întunericul. Deci, ambele au aceeași conotație. Simon Petru, văzând aceasta, a căzut în genunchi și a zis lui Iisus, ieși de la mine, Doamne, că sunt păcătos. Deci v-am spus, l-a pescuit pe Dumnezeu și au dat seama că stau cu Dumnezeu la masă, lucrează cu Dumnezeu. Și de ce a folosit acest termen, ieși, Doamne, de la mine, că sunt păcătos? În ciuda faptului că suntem plini de tot felul de bubuțe mărunte, mari, mici, fiecare cu patima lui, cu lenia, cu mândria, cu nepăsarea, tot alaiul iubirii de sine, tot alaiul mândriei și așa mai departe, totuși Dumnezeu este cu noi, că El a spus, eu voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Și o întâlnim și în Evanghelie, atunci când se supără pe noi și zice, până când voi fi cu voi, neam desfrânat și păcătos? Și tot El răspunde, voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Deci nu ne leapădă. De aceea, apostolul, dacă vreți, psalmilor, marele profet și împărat David, spune foarte frumos, nu mă lepăda de la fața ta. Deci îi adaugă câștigării Duhului Sfânt elementul, ca să spun, premergător. Deci ca să vină Duhul Sfânt la mine, eu trebuie să nu fiu lepădat de la fața lui Dumnezeu. Nu mă lepăda de la fața ta. Și cum urmează? Și Duhul tău cel Sfânt nu-l lua de la mine. Deci, iată de ce trebuie să spunem noi cu atenție Psalmul 50 și să înțelegem că suntem la vânat pentru Hristos. Câtă spaimă i-a cuprins pe ei, pe toți care erau cu El, pentru pescuitul peștilor pe care îi prinseseră. Și acum mergem mai departe pe finalul Evangheliei. Tot așa și pe Iacov, pe Ioan, pe fiul lui Zebedeu, care erau împreună cu Simon. Deci Petru și cu Andrei pescuiau într-o corabie, ăsta Iacov cu Ioan, cu cel care este ocrotitorul acestui sfânt locaș, Sfântul Ioan Evanghelistul, iubitorul de feciorie, era în cealaltă corabie. Ei erau un fel de rude mai îndepărtate și cunoscuți. Dar, de data aceasta, Iisus trece la obiect cu ce v-am predicat eu până acum. Nu vă temeți că de acum nu veți mai fi pescari de pește, ci vă voi face pescari de oameni. Deci vezi ce frumos și-a expus Mântuitorul învățătura? Dacă venea să le spună din start, aruncați corăbile, dați foc mrejelor, părăsiți-vă satul. Mare, radicală în mentalitatea omenească și o înnoire spirituală a lumii. Deci când vorbim de spălatul mrejelor, vorbim de alesul învățăturilor celor sfinte. Și aici, la alesul învățăturilor celor sfinte, venim și spunem așa, sunt învățături tari, cum spune Apostolul Pavel, v-am vorbit ca unor prunci, nu v-am dat să zdrobiți oasele cele tari din Scripturi, dar dacă ne uităm și la Vechiul Testament, găsim aceeași expresie a Dumnezeului Vechiului Testament,
care spune poporului lui Israel așa: tăiați mielușelul, îl frigeți, ungeți ușorii cu sânge, să știe îngerul că aia sunteți voi, și după aceea spune așa: după ce ați mâncat tot, oasele să le ardeți. Ce simbolizează aceasta, oasele să le ardeți? Este simbolul încercărilor peste puterea omenească, care de acolo încolo intră pe linia mucenicilor, mărturisitorilor sau oamenilor celor prea aleși de Dumnezeu, care pot să înțeleagă dogme, răpiri și alte învățături, cum ar fi un Grigore Palama sau Simeon Nou Teolog sau marele martir Ignate Teoforu, dacă e să o luăm așa, care în inima lui era Iisus Hristos când n-au mâncat-o lei și au despicat-o cu sabia. Și de ce vă dau exemplu acesta? Nu toți suntem deopotrivă. Nu toți avem aceeași capacitate. Uneori, și aici îmi place expresia când spun Babelce: părinte, iară să nu o predică de aia de mă doare capul. E bine că te doare capul. Înseamnă că neuroni noi se nasc și încearcă să capteze învățătura pe care n-ai fi vrut să o auzi sau să o înțelegi. Să treci de povestea băbească morală și să intri în esența fina Scripturii, adică dincolo de locul unde tu poți să te întâlnești cu Dumnezeu, că nu poți rămâne numai la a împărți pâine. Filantropia este specifică Bisericii de Apus, care, luând motamo cuvintele Scripturii, că îmbrăcând pe cel flămând, hrănind pe cel gol, cercetând pe cel bolnav, mie mi-ați făcut. Este adevărat, dar Hristos, când vine în lume, vine pentru oaia cea rătăcită care zbiară după Hristos. Nu mă duc eu să hrănesc toți derbedeii și golanii certați cu rostul societății și cu sensul real al societății. Pentru că dacă pui într-o căruță mai mulți bolovani decât duce calul, omori calul și nu-i devină calul că e animal de tracțiune, îi devine animalul care a încărcat calul. Așa este și în acest sens al bisericii. Deci eu nu pot să pun bisericii o povară nefolositoare. E una să fac filantropia cu creștinul bătrân, bolnav, neajutorat, pensionar, nenorocit, amărât, care toată viața s-a rugat lui Dumnezeu, și să mă duc să caut drogați prin șanțuri. Deci e treaba lor de ce le place acest statut social, deci îi privește direct și personal. Prima încercare este să-i arăt că societatea are o altă imagine, nu să-i plâng de milă că el trage ca șobolanul la groapă. Asta îl privește direct și personal. Florile frumoase cresc în grădină, florile exotice cresc în grădina botanică, florile de fereastră cresc la lumină, bolăriile și toți șobolanii și toate dihăniile pământului cresc la întuneric și la mizerie. De ce nu se formează șobolani pe ghivecile de la bloc și se formează în subsolul blocului? Pentru că acolo întunericul e mama lor. Așa și răul și are locul în întuneric. Deci aici vine Hristos să spună să spălăm mrejele, să n-aruncăm mărgăritare la porci, să n-aruncăm mărgăritare la câini, pentru că la un moment dat ei ce fac? Învață că aceasta e o viață normală, că trebuie să îi se cuvină, că trebuie să-i dai, că trebuie să-i oferi, că trebuie să-l întreții, că trebuie să-l ajuți, că el e neajutorat. Când faci sex, ești ajutorat. Când fumezi și te droghezi, ești ajutorat. Când trebuie să muncești, devii neajutorat. Regrete. Când ești în cărucior și nu te miști, toată cinstea și respectul. Când ai avut o paralizie, toată cinstea și respectul. Când ai avut o boală incurabilă, cronică, toată cinstea și respectul. Ai îmbătrânit și nu ai urmași sau s-au dus în lumea lor și ai fost abandonat singur, toată cinstea și respectul. Dar când te-ai născut în canal, trăiești în canal, dorești viață de canal, stai în canal. Deci, dreg mrejele, aleg ținta unde duc biserica. Și, urcându-se într-una din corăbii Iisus, iată că Iisus trece de data aceasta și iese direct din spațiu public și se duce la corăbii. În una în care era Simon, l-a rugat să o depărteze puțin de la uscat și, șezând în corabie, învăța din ea mulțimile. Aici aș putea spune că Mântuitorul Iisus Hristos, care este profesorul absolut al lumii, ca și creator, ca și cuvânt al lui Dumnezeu și toate cu înțelepciune le-a făcut, a pus lumea pe malul mării, iar el s-a depărtat puțin cu corabia, pentru că atunci când strigi de pe apă se formează un ecou și vorbești ca într-un amfiteatru. E ceea ce numim noi azi stația de amplificare.
La vremea aceea încă nu exista microfon cu unde și curent electric ca să poți să vorbești la megafon. Deci este un mod că dacă stai și vorbești și oamenii te-au înconjurat, vorba nu zboară, nu pleacă. Dar dacă strigi de pe deal, cei de pe vale aud. Ei, la fel și el, pe mare fiind, sunetul nu se izbește de apă, pentru că are luciui. Refracția și difracția e o chestiune de fizică. În momentul în care sunetul merge în plin, izbește ca un ecou și atunci se aude tare. Și ca să nu-l îmbulzească sau să-i pună mii de întrebări, cum obișnuiește omul. Tu vorbești sau explici ceva și întreb, dar eu ce să fac? Dar mie ce sfat îmi dai? Dar eu ce trebuie să fac aici? Deci sunt și chestiuni pedagogice, sunt și chestiuni de organizare administrativă a Mântuitorului în raport de mulțimea care era de față, să nu uităm că numai în pustie așteptau 5.000 de bărbați puși în cete afară de femei și copii, deci n-aveau un auditoriu de 100 de oameni sau de 200. Veneau cu miile, fiindcă le vindeca bolnavii și le tămăduia neputințele. Iar când a încetat a vorbi, deci după ce a terminat de spus prelegerea spirituală despre care a vorbit și dacă ne-ar întreba cineva despre ce a vorbit, Ioan ne răspunde simplu, foarte multe minuni și lucruri minunate a făcut Iisus. Dacă s-ar fi scris în Scriptură cărțile, n-ar fi încăpute în lume. Și iată că din acea mulțime de învățături face parte și această mulțime. Dar de vreme ce lumea l-asculta, înseamnă că vorbea cu putere multă. Dumnezeu a dat cuvânt celor ce vestesc cu putere multă. Și acesta este Fiul Său. Tată, preamărește-te ca să te preamăresc. Deci eu vorbesc de tine pe pământ, te vestesc lumii, dar din când în când trebuie să-mi dai semnul din cer. Și semnul din cer este de întreit de fiecare dată atunci când Iisus primește glas din cer și spune, acesta e Fiul meu iubit, pe El să-L ascultați. Deci iată ce mărturie am eu, că cel care vorbește în fața dumneavoastră are dreptul de a vorbi în fața altarului, pentru că este porunca Tatălui care stă în spatele altarului, pe jertfelnic, pe Sfânta Masă, Hristos adevărat și Dumnezeu adevărat, trup și sânge adevărat, deci întreaga Sfânta Treime, Duhul Sfânt a prefăcut Sfintele, Tatăl a binevoit, Fiul s-a întrupat, deci nu putem vorbi de un Dumnezeu care stă la soare pe nori, unul care stă pe pământ și predică și un Duh Sfânt care umblă lela după plimbare. Deci sunt una împreună, asta înseamnă ceea ce numim noi în dogmatică perihoreza sau împreună lucrarea sau relația intertrinitară, ca să spunem. Ce lucrează Fiul, binevoiește Tatăl cu Duhul, ce lucrează Duhul, binevoiește Tatăl cu Fiul, ce lucrează Tatăl, binevoiește Fiul cu Duhul. Deci, oricum ar fi, în 3-2 consimt lucrarea celuilalt. După ce a terminat discursul, îi spune lui Simon, mână la adânc și lasă jos mrejele ca să pescuiți. Iată aici apare ceva interesant. Noi știm că pescarii sau oamenii de breslă cunosc toate meșteșugurile pescărești. Când să dai năvodul, când să-l tragi, la ce oră din zi, la ce oră din noapte, în care ceas al zilei, când îi vânt, când îi furtună, când îi frig, când îi ploaie. Sunt 1100 de elemente ca în orice domeniu, cum bucătăreasa știe să-și dea gustul unei mâncări după o anumită rețetă și practica dobândită, sau cum croitorul știe să facă o haină bună după un anumit croi, dar după o vreme, după o anumită obișnuință, învățând anumite elemente și inconveniente a unui sacou, așa și pescarii au legile lor. Bineînțeles că prima chestiune și prima greșeală care apare în mod vizibil este așa, să tragi corabia la adânc. Niciodată nu vor sta pești la adânc. Ei trag unii apa mai caldă la mal, la soare și unii sunt rădăcini ca să mănânce. Plus că la mal apa e mai caldă, iar la adânc e mai rece. Și răspunzând Simon, automat apare și contradicția. Învățătorule, ne-am trudit toată noaptea și n-am prins nimic. Deci prima expresie. Noi știm ale pescuitului, dar nu s-a prins. Azi nu-i zi de pește, adică nu-i vreme pentru pește. Dar apoi se completează pe sine Petru și spune, dar după cuvântul tău vom arunca mrejele. Interesant, deși la prima idee pare o expresie cât se poate de simplă și treci peste ea, vom intra în amănunțimea ideii, după cuvântul tău vom arunca mrejele.
Deci le vorbea cuvântul lui Dumnezeu. Să ne întoarcem despre ce cuvânt e vorba. Deci dacă Dumnezeu poruncește, noi aruncăm mrejele. Aceasta se întâmplă după un eveniment foarte important. Petru trecuse deja prin moara a dumnezeirii. Lepădat, fricos, ascuns, blestemând pe Dumnezeu că nu-L cunoaște, iertat la înviere, căutat de Hristos cu privirea, întâlnit la malul Genizaretului, când i-a dat pește fript și l-a întrebat de 3 ori: Petre, mă iubești tu pe mine? Și bineînțeles că de data aceasta Petru, cu lecția învățată, îi răspunde Mântuitorului a 3-a oară: nu eu pot nimic, nu eu nimic face, nu pot, și nu eu nimic sunt. Are el o expresie în epistola lui: nimica pot, nimica fac, nimica sunt. Este folosită și în apoftegmele părinților din pustiul egiptean. Știe că e Fiul lui Dumnezeu, știe că are putere și nu vrea să-i mai calce cuvântul. Tocmai de aceea spune: după cuvântul tău voi arunca mrejele. Adică dacă Dumnezeu îmi poruncește, știe ce face. Asta este expresia. Este exact cu ceea ce întâlnim noi la spovedit când mergem la duhovnic. Părinte, cum să fac în problema asta? Păi uite, fă așa. Nu, dar stați să vedeți că nu e așa, că e așa. Pe la ce vis mă mai întreb dacă știi tu? Pentru ce mi-ai bătut drumul ca să vii să pui întrebare, ca să mă ții de vorbă? Deci fă ce ți-am spus. Este aceeași expresie. După cuvântul tău voi arunca mrejele. Adică după învățătura dumnezească. Și când le arunci după învățătura dumnezească, te duci și deschizi Cartea Mântuitorului Iisus Hristos, Noul Testament, și găsești scris: când vă duceți într-o cetate, nu luați toiag, nu luați traistă, nu luați bani, nu luați 2 haine, nu luați încălțăminte, nimic nu luați cu voi. 2 câte 2 camei în mijlocul lupilor. O expresie siderat de grea. Să nu ai impresia că s-au simțit apostolii așa fericiți când i-a trimis la propovăduire între păgâni, între nebuni. Nu vezi că nu te înțelegi cu ortodoxi care știu de Dumnezeu și îți neagă biserica și îți bârfesc tainele și slujbele și preoții și toată slujirea ei și las, băi, că m-am lămurit eu, las că știu eu. Da, păi păgânul, când vii tu să-i spui că nu idolul lui e bun, ce îi spui tu e bun? Ăla îți dă cu sabia în cap. Deci, s-au înspăimântat, dar s-au dus, că au primit poruncă să se ducă. Și de veți intra în vreo casă și vă va pune pe voi la masă, să mâncați ce vă pune înainte, să dați binețe casei acelea, să binecuvântați locul acela și să propovăduiți. De nu vă va primi în cetate când ieșiți, scuturați praful de pe tălpi, că mai ușor va fi Sodome și Gomore în ziua aceea. Deci, e un exercițiu. În primul rând, o răbdare inegalabilă. Ceea ce spun azi psihologii seamănă cumva vânare de vânt, că acolo nu mai era psihologie, era frică în toată regula. Și putea să spună apostolul Domnului: eu vreau consilia psihologii, cum să mă duc între păgâni nepregătit. Cum pățesc ăștia din armata română când se duc prin Irak și unii vin nebuni, săraci, că văd câtă moarte și nenorocire acolo, ei cred că e ca în România, nu-ți convine ceva, te duci la avocat, dacă te trezești cu glontul în frunte și țara te mănâncă corbe. Deja altfel privești viața când moartea îți șuieră pe la urechi și putregaiul de miros de om trece pe lângă tine. Mirosul de praf de pușcă îți ascute simțurile. Pocnitura cartușului deja îți trezește lenea din minte. Iar bomba care îți poate exploda